De câteva zile, pe lângă cadourile specifice zilei îndrăgostiților, comercianții din piață au expus prevânzare și mărțișoare. Trifoi cu patru foi, coșarii, dar și potcoavele sunt doar trei dintre cadourile simbolice expuse pentru cumpărători. Deși mai sunt două săptămâni până la 1 martie, darurile ce prevestesc venirea primăverii nu au intrat încă în atenția giurgiuvenilor. Acum nu prea avem, că de-abia l-am scos astăzi, dar giurgiuvenii noștri vin, le văd și o să vină. În zilele următoare îi așteptăm. Să nu vină ca în trecut, în ultimele zile, când n-au mai avut ce să cumpere. Comercianții recunosc că de mai bine de 2 ani preferințele clienților în ceea ce privește aspectul mărțișoarelor s-a schimbat. Acum giurgiuvenii își îndreaptă atenția către broșe și alte bijuterii suflate cu metale prețioase. Chiar dacă prețurile mărțișoarelor pornesc de la 50 de bani, cei care se opresc totuși să cumpere le preferă pe cele ceva mai scumpe. În trecut au mers foarte bine broșile, mai ales că anul ăsta e anul calului și avem mai multe feluri de căluți, așa. Mai apoi spre flori și florile merg foarte bine, așa, broșile sau inițialele sau orice. Deși mai este destul timp până în luna martie, există și giurgiuveni care vor să se aprovizioneze din timp pentru a evita aglomerația sau să fie primii care oferă simbolul primăverii înainte de 1 martie. Pentru cine cumpărați mărțișori? Pentru o fată. Bună Dumnezeu, ce o spune! Dar nu este cam de vreme? Mai avem până la 1 martie. Eu dau mai de timp, ce e nicio problemă asta. Mărțișorul este potrivit tradiției un jnur bicolor care adună zilele, săptămânile și lunile anului în două anotimpuri, iarna și vara, făcut cadou la 1 martie. Acesta constituie un obicei vechi românesc atestat în toate zonele locuite de români și a români, preluat apoi de alte popoare din centrul și sud-estul Europei.